Hamas, când au câștigat alegerile, a zis în felul următor: o să omorâm toți evreii. Și ce a făcut Hamas? A trimis rachete în Israel. Și Israelul a răspuns și el. Dar au murit mai mulți din Palestina. Dar știi de ce? Au murit mai mulți din Palestina pentru că aceștia nu aveau sistem de apărare antirachete. Israelul, dacă nu avea sistem de apărare, mureau și israelieni la fel de mulți cât au murit în Palestina. Cred că ai tras ceva bun pe nas. Ai tras ceva de calitate pe nas dacă mănânci căcat. E o realitate tristă. Dacă tu susții Palestina și spui că vorba aia, from the river to the sea, Palestine be free, că războiul ăsta n-a fost pentru eliberarea Palestinei. Omule, uite, să zicem, uite, îți dau un alt exemplu, să vedem ce răspuns tu, da? Da. Deci, tu ești un împărat, da? Da. Tu deții Palestina, ok? Da, dar Palestina adică nu există. Ba, deci aici e prost. Ai 4 pentru azi. Așa. Deci tu ești împăratul Palestinei, da? Și tu ai toată partea aia de la marea aia de acolo până în partea aia. Și vine unul așa, vine o nație de ea, de evrei. Și încep să îți ia din populație și din teritoriu, așa, deci se formează ca un stat. Ai înțeles? Fără niciun act, așa, nu mai respectă nimeni legea. Mă înțelesul tău. Da. Și după tu ca rege palestinian, tu ce faci? Lași pe ăla să-ți ia toată bucata? Adică tu să nu mai ai nicio armată? Da, dar te-ai uitat pe Wikipedia? Omule, caută. Te-ai uitat pe Wikipedia să vezi dintre toate războiile dintre Israel și Palestina cine a început? Omule, cine a început să ia teritoriul? Îți zic eu cine a început războiile astea. Arabia, Iranul, Palestina. Nu o să văd Omule. război pe Wikipedia dintre toate războiile dintre Palestina și... Omule, păi cum să atace... Omule, păi cum să înceapă Israelul dacă Israelul a luat din teritoriu? Mai începea și război ca să ia luat la teritoriu? Nu-i logic, cum te crezi aici? Păi mă, fii atent. După ce s-a făcut decolonizarea, s-a întâmplat în felul următor. Acolo s-a creat Israel, nu Palestina. Da, e wild ce ești tu acolo, nu-i așa? Dar vezi că nu ești informat? Da, ia caută. Cine? Înainte de Hristos, cine a distrus pământul? Regatul din Israel. Bă, așa. Ba da, așa e. Și am să și arăt o sursă, dacă nu mă crezi. Dacă nu mă crezi, am să-ți arăt o sursă. Da, ia să ne uităm la asta. Ce părere ai de asta? Ia, hai să vedem ce mi-arăți tu acolo și... Ia. Deci, tu mi-arăți aia și îți arăt... Citește aia dacă chiar te interesează. Dacă nu, nu mai avem ce discuta. Bun, așa, să mă uit. Deci, să-mi o salvez pe calculator. Ești total turn, nu vrei să înțelegi. Și să ne uităm la ce sursă ne-a dat aici Ștefia. Deci, avem în felul următor. Nu asta. Deci, avem în felul următor. Ia. Jewish Owned Land, 1946. Historic Palestine, 94%. 1947, UN Plan, Israel, Palestina și Ierusalim, 40%. Prezentul, 12%. Da, am înțeles ce vrei tu să-mi arăți. Dar să arăt și eu sursa mea. Așa. Uite, îți dau și la
ăsta și căutăm Wikipedia Kingdom of Israel. Omule, pe Wikipedia pot să scriu și eu, vrei să arăt? Caută cum îți zic eu, tratatul de la Budeasa și ți apare Shelly cu Adrian Elicopterul când s-au împăcat. Păi da, tot mănânci căcat. Uite de mășel puțin. Ce e aici? Zi-mi, citește-mi ăsta. Regatul Omule, israelian. tu cred că n-ai făcut proiecte la istorie, ai făcut proiect vreodată? Da. Bun. Și când îți zice, luați informații după Wikipedia, vă zice? Da. Înseamnă că e prost profesorul. Scrie aici regatul din Israel. Hai să vedem în ce an a Sau fost. mi ca prostul, unul din două, 100%. 1047 before Christ. Deci... I ain't watching all that. Aici, în urmă cu... a fost Israel. Omule, tu zici mie ceva acolo, dar n-ai nicio logică ce zici tu acolo. Că vezi că mi-arăți dovezi pe care te... Da, scrii tu UK decolonization acolo de la Israel, da, Hai Luca. vedem ce s-a întâmplat. Deci, omule, tu mi-arăți niște dovezi care măcar nu te bați singur în cap cu ele, aia nu înțelegi tu. Uităm Asia înainte de colonizare. 1945. Nu ne dă și aici o hartă. Să-i caut o hartă. Omule, te bați singur cu informații. Cu informațiile tale, prevăzute de către tine. Ia, ce zice? Israelul a declarat independență în 1988. Palestina, Omule. Israelul. Omule, și azi nu uităm la Israel. Așa. 1948. Ia, de acolo, Forming the State of Israel. Da. Ascultă puțin. Ia citește, Când the s-a- remainder of the Palestine came... Ce zice acolo? Te bați sigur cu După informațiile ce s-a tale. terminat mandatul Da, britanic, ai pierdut sclavete, ai pierdut. evreii Prima ai au pierdut. declarat independență formând statul israelian. Ia citește de unde s-a format. Unde să mă? Zi-mi Că- arată. Citește, the remainder of Palestine came under control of Egypt, Gaza Strip. Știi Da. măcar care e și ea Gaza? Da. Ia arată-o. Uite, ne ducem la Israel. Vreau să-mi arate o hartă. Ia. Care e fâșia Gaza? Gaza e undeva pe aici. Da, acolo e, da, unde? Aici. Și când a apărut Israelul, fâșia Gaza și ce era din Palestina a fost controlată de Egipt. Hai să vedem formarea. Unde scrie aici? Tu ești genul de om la care și America din NATO, spre exemplu, și ne-am aliat cu Rusia, tu ai zice, dar ce mă, că Trump e prost? Sau iese e prost până la și face aici, dar Rusia face muci. Genul ăla de om ești tu. Deci îți schimbi opinia ca pe șosete. History of Israel versus and Palestine Wars. Hai să intrăm. Israel-Palestinian conflict. Hai să ne uităm. N-are... Era ceva pe aici. Să o găsesc. Nu zice mai pe scurt, că nu că să citesc toate astea. Deci, Noroceală. așa, hai să vedem. Ți-am uitat alea că să râzi. Au murit unde ziceam? În jur de 56.000 de palestinieni Așa. și în jur de aproape Așa, 10.000 și? de israelieni. Concluzia.
Concluzia următoare. Dacă se Au bagă... făcut genocid, omule. Doamne, deci ești atât Ascultă de puțin. Dacă... inapt. Ascultă puțin. Dacă Estonia declară acum război pe Rusia și Așa. mor mulți din Estonia, a cui e vina? Omule, citește cauzele, că de aia e acolo de sus. Zi... Deci citește cauzele, că vorbești. Omule, ia caută cui a fost teritoriul prima oară și după mai mănânci căcat. Dacă mai faci așa, îți dau bloc, dacă mă mai stresezi cu de-alea. Mă, dar ăsta e același site. Caută, cum zic eu, cine a avut prima dată teritoriul și cine a început să captureze teritoriul. Fără justificări. Tu nu vrei să te bați singur cu argumentele tale? Deci, hai să vedem opinia la un gazetar care mi este coleg. Doamne. Cristian Tudor Popescu. Da, se vede că ești terminat. Hai, ai mut. Israel versus Hamas. Hai, bai mut, gata. Uite, conflictul Israel-Hamas. Hai să vedem ce părere are colegul meu, care e și el gazetar. Să o luăm pe rând. Acum e război. Acum e război. Pe 7 octombrie n-a fost niciun război. A fost masacru. A fost un asasinat în masă Masacru, da. acolo. N-a fost război, n-a fost război. Deci ei au intrat acolo, n-au avut uniforme, nu erau trupe regulate și nu au intrat acolo ca să se bată cu trupele israeliene. Au intrat acolo ca să omoare civili și să-i răpească. Da, de Deci, ce? omule vorbește acolo. Doamne, îți vine și ție să război, omule. Deci, Palestina, când a intrat pe teritoriul israelian, nu a intrat să facă război. Dă-i drumul la filmare, că îmi place. A intrat să facă masacru. Stai să zic ceva. Sursa, trebuie sursa în comentarii. Deci s-au dus la ONU să facă un Ia armistițiu. uite-la că în comentarii. Stai o leacă. S-au dus la ONU să facă un armistițiu, să nu se mai bată pentru o zi cât făceau negocieri. Dar tu cum să negociezi cu teroristul? Că dacă teroristul vrea să dea în capul ăla, face armistițiu, nu cred că... Omule, citește acolo, vreau să comentariile alea. Măi, deci aia tot ăla ai scris. Vezi? Tu ești, omule, nu ești tu ăla? Hai să vedem în continuare. Da? Deci a fost un act de o lașitate și de o cruzime cum este cel mai... Pune pauză. Nu mai măi că ai furat de la recorder filmarea și ai postat-o la tine pe cont. De asta ne continuă. Omule. Hai să continuăm. grav și ca număr cel mai mare act de terorism din istoria mondială a terorismului. Da, având în vedere victimele care se acumulează în clipa de față a acelui act terorist. Acum este un război din partea israeliană, care vine cu trupe Păi vezi? și folosește mijloace militare. Vezi? Din partea Hamas Sursa. nu Treabă este un sursa în război. comentarii. Pentru că un război are sens atâta vreme cât se confruntă două puteri. Război înseamnă totuși confruntarea două entități, a două puteri. Nu mai spune În frate. această confruntare urmăresc obiective strategice. Ia Nu uite. Deci, un război presupune, vreau să cuceresc o zonă din țara ta, vreau să obțin, vreau să jefuiesc bogățiile țării tale, vreau să obțin resursele. Palestina a început războiul pentru a jefui Israelul. Să le ia bani, le ia aur, să le ia femeile. Are dreptate ce spune, că într-un fel e trist ce se întâmplă. Că lumea poate să urmărească ceva, o știre falsă. Este trist cu adevărat. Hai să continuăm să vedem ce mai zice, că nu ăsta acum să ascult totul, dar... Eu ar auzi? Brain rat zici tu acolo. Brain rat, Sau vreau, din potrivă, să fac un cap de pod spre o altă zonă din lume. Deci sunt niște obiective strategice. Aici Hamas nu are nici un obiectiv în afară de a extermina
poporul israelian Vezi? și a distruge statul Israel. Hamas vrea anihilarea evreilor În și a condițiile astea Israelului. nu sunt posibile nici nu sunt de luat în considerare noțiunile de negocieri de pace, armistițiu, Nu pot. încetarea focului. Astea sunt tipice războiului, care este o formă, totuși, sigur că da, înspăimântătoare, dar o formă regulată de confruntare, cu niște reguli. Ăștia nu respectă niciun fel de reguli. Ce să negociezi, că am tot auzit, negocieri de pace. Ce să negociezi cu ăștia, cu Hamas? Când ei spun, "Dom'le, noi vrem să exterminăm israelienii." Ei își dau seama în clipa de față că nu pot să cucerească statul Israel, da? Au început această operațiune nu pentru a învinge armata israeliană, nu pentru a cuceri statul Israel pentru palestinieni, nu. Nu l-au început nici măcar pentru a elibera Gaza, pentru că asta e un nonsens. L-am auzit în Europa strigat de mii, de zeci de mii de oameni, o beznă a minții. Free Palestine! Free Palestine! Da? Din Franța până în Italia. Free Palestine, man. Care se solidarizează până la urmă cu civilii. Păi se solidarizează prostește. Cum Free Palestine? Pe ce Palestina, adică Gaza în cazul de față? Cisjordania e altceva. Da, Ia auzi, despre uite Gaza la, vorbim. du-te la recorder și uite la videoclipul ăsta, uite la comentarii, te rog eu. Că nu pot să Hai să vedem. Record de tax, uite la omule. Omule, de ce scrie aia? Dă-i înapoi. Păi ăsta e. Ăla-i. Ia. Ia. Cu Israelul. Dă-i mai jos, dă-i mai jos, omule. Ăla-i. Faină emisiune. Ia, uite ăla că mai jos. Dă-i mai jos? Nu, ei, că ăștia chiar la firmă pot împitul ăsta. Păi vezi? Vezi? Da. N-ai cum să zici că Israelul... Bine, caută cum îți zic eu acolo. Fayar Silviu Palestina. Și eu să înveți. Hai să vedem ce e ce dobitocul ăsta. Că altcumva n-aș putea să-i spun. Dă-i la primul videoclip și dă-i la minutul cu Stai așa. Palestina. Se vede asemănarea? Ce? Ăsta e un om tipic din Palestina și ăsta e Farsil. Da, Se vede chi. asemănarea? Tu dacă ești din nația aia, logic că e aperi. Omule, te Nu-i uiți logic. sau nu? Dacă ai așa dau mult, m-am plictisit mai vorbesc cu tine. La care vrei să ne uităm? Ți-am zis la primul. Bună seara! Bună seara, bună seara! Dă-i la bună partea aia. seara. La început acolo. Hai vedem mai întâi ce zic comentarii, să vedem ce așteptări avem. Pe mine m-au musă că acești oameni care se simt ok să se pișe pe creștinism și pe creștini, dar dacă e vorba de islam încep cu... Nu citesc asta. Da, uite, ăsta are dreptate. Dacă eu nu susțin LGBT, ok, de ce sunt homofob? Nu are nicio treabă ce zic ăștia. Ești wild ce zici acolo. Înainte de a continua, trebuie să clarific. În acest Omule, război, Deci tu ești varianta clară, deci România nu își merită rolul. Deci, de a fi da, în- lasă-mă să clarific ceva. Înainte de a continua să încep videoclipul, în spatele acestui război sunt mii de vieți care au murit. Și nu putem Cine? să... Cine? Nu putem să... Nu Cine te-a întrebat? ce se întâmplă acolo. Dar zic eu adevărul. Pentru că eu am fost acolo și am văzut într-adevăr ce se întâmplă. Ce se întâmplă, doctore? Și să-ți explic. Nu e vina nici la Israel, nici la Hamas. Nici la Palestina. Vine la America! Iranul îi numește
pe americani marele Satan și pe Israel micul Satan. Dar nu e vina nici a Iranului, nici a Americii. Vina cea mai mare, din păcate, și este foarte trist, este vina burgheziei. Că dacă nu era burghezia, pe pământul ăsta nu mai erau țările controlate nici de tătari, nici de... Uite la videoclipul, uite la videoclipul ăla pe nici care de hoți, nici de tâlhari, nici de tâmpiți. Dacă nu exista burghezia, acum aveam pace. Hai să vedem ce zice acest individ. În altă ordine de idee am văzut astăzi că se speculează, că se tot speculează ajungerea la un acord după 46 de zile de război, e mult spus, mai degrabă genocid. Hamas a anunțat marți că se apropie de încheierea unui acord de armistițiu în fâșia Gaza, a declarat liderul mișcării islamiste palestiniene. Anunțul vine la scurt timp după ce președintele Joe Biden a declarat că este de părere că un acord care să asigure eliberarea unor dintre ostatici, timp de ostatici, ceasefire, Doamne ajută să se întâmple.